Salut, numele meu este Rafael Dinu și astăzi o să filmăm un alt episod din Case Simulator 2. După cum vedem, am mai câștigat un cuțit aseară. Este foarte frumos, Factory New, 127 de dolari. Foarte frumos. Și am mai câștigat încă 3 night-uri. Vedem unul de 203, tot 203 și unul de 143 de mii. Le-am câștigat aseară și și acest cuțit. Am câștigat și niște de-astea, canoane de-astea pe aici, pistoale de-astea așa. Și e mai interesant, la un moment dat o să mai dăm câteva cutiuțe. Să vedem, jucăm la Gamma 2. Poate ne pica ceva bun. Vreau să dau o dată și după vreau să vă arăt ceva. Uite puțitul acolo. Stai, mai dau o dată poate cuțitul ăla. Silver Elite. Aveam înainte Global 15, nu știu cum scria. Global Elite 15. Acum să vedem, stați așa, vă arăt cutia. Eu am jucat am jucat la Huzman. Și aici mi-a picat cuțitul. Mai avem odată un noroc. Sau poate că nu. Nici măcar nu vedem vulcanul sau. Adică ceva cam greu aici. Da, nu mai dăm că nu este bine. Să dăm la Shadow. Și cutia asta îmi place. Aici, după cum v-am zis în primul episod, numai aici jucam. De-abia că nu-mi luasem jocul de mult. Și cuțitul acolo. Poate avem o șansă. Am dat nimic. O să filmez și alte episoade. Chiar și cu FIFA. Cu OSM nu prea mai filmez, nu. Nu sunt chiar așa pasionat de acel joc. Să vedem. Încă nimic interesant. Mai dăm o dată, nu. Care o roză de aia să pice. Și nu avem șansa. Vedem. Mai dăm la o singură cutiuță, dăm la Bravo. Și aici am un pic de noroc. Și AK-47, da. Este AK. Foarte bine. De-aia am zis că am noroc. Cuțitul s-a văzut în imagine acum. Și, mamă. Cât de prea. Este bine aici. Început ok. Punct de vedere. Și
Pică. Nu pică. Haide. Acau din nou și măcar a picat omovul. Cred că nu e prea bună, dar merge. Statra prea să coste ceva, cred. Și da, este bun, 10,95, dar este bun, merge. AMP-ul era bun și ăla. Golden Koi ăla. Ciudat nume. Eagle. Haide, cu încă o armă bună. Cam greu să pice ceva bun. Pe 90, pe 90, pe 90, doamne. Câte arme bune, câte arme bune. Presimt că acum pică ceva. Presimt. Și cuțitul, cuțitul. Haide o dată. E armă bună. Și cuțitul din nou acolo, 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 acolo. Pare Statra, s-ar putea să fie o grămadă bani astea. Și eu elul 1, mă, la nu. Există de alea de 100.000. Statra. Și astea sunt de 30 ceva. Statracurile. Dar vedem, e tot well worn. Acum pică. Nimic. Mai dăm o singură dată, dacă nu, nu mai dau. Cam grele șanse și aici, dar... AWP, da. AWP. Trebuia să pice ceva bun. Mai dăm o dată, dacă am promis, adică... Și cuțitul era acolo. Uite, bun. Foarte bine. Să vedem ce mai pică. Din nou nimic interesant, mai dăm o dată. Și... cred că băgăm ceva la jack până nu știu ce să băgăm. Aoleu, acau. Mai dăm o dată, poate. Da, nu cred. Avem șanse. Și nu avem șanse. Medium. Băgăm aici la medium, nu știu ce să fac. Cam puține șanse să băg aici. Mă risc, nu știu. Nu știu, nu prea am arme bune, dar abia am început jocul și... cred că o să bag la la easy. La easy. O să bag la easy aici. O să bag aici, cred. Și băgăm astea. Hai să mai băgăm ceva. Ce arme bunice. Mai mă vali. Chiar dacă este la easy, încerc aici să poate știu ceva. Nimic interesant. Bine, că aici nu sunt scumpe. Când o să fiu mai bun, o să bag la impossible, la very hard. Îndată. Nu mă bag. Când mă risc. Să vedem. Cred că sigur o să câștig, dar apar numai eu în imagine. Și nu. Deci nu cred. Nu pot să cred.
M-am enervat și bag tot. Nu bag. Aoleu, ce-am făcut? Nu trebuie să dau. Stai să vedem. Trebuie să fiu global elite ca să... Oricum, hai să mai dăm la ruletă câteva ori. Mamă, nu vine să cred. N-am pierdut cine știe ce, dar totuși m-am gândit să câștig. Băgăm, începem în forță aici. Să pe ce verde cămar. Ba, deci nu cred. Și nu cred. Acolo pică roșu. Să-mi iau banii înapoi. Dacă pică iar verde, dar nu mai. Pică roșu. Să fie o neagră. Hai să vedem. La început nu se știe. O să spice. Și tot roșii. Zic că tu ne. Și neagră a fost. Vreau să fie două roșii, una neagră, două roșii, una neagră. Sau două roșii, două negre. Mai încercăm o dată pe neagră. Și da, cred că e. Și acum e încă o roșie. Nu știu, mi-am frică să dau. Da, roșie. Poate să schimbe acum, da. Aș juca pe neagră, să vedem. Și neagră e. E bine. Să o băgăm în mine așa. Am să știe ce pic. Hai să băgăm pe o roșie acum. Cu 1000. Să fie cu noroc. Și roșia a picat. E bine. Și mai băgăm o singură dată și gata, dar putea să bage una cu una, acum nu se știe. Sau să fie tot o roșie. Cercăm tot o roșie și gata. Și stop. E negru. Da. Și vreau să vă spun să nu uitați să apăsați butonul de like și să dați niște comentarii pozitive. Și nu uitați să vă abonați. La revedere!